O pasă pentru Râpă, urmărit de Dănciulescu. Râpă a încercat să joace în lung de linie, dar a interceptat Pătrașcu. Gabriel Giurgiu, pe care 28 de ani, a ieșit bine din dispozitivul defensiv Cornel Râpă, pasează scurt Gălățenii, a fost mingea lui Johnny Beck pentru Filip. Dar Perendia a fost atent. Bogdan Pătrașcu întoarce la Mușat, pasă greșită a lui Mușat, intercepția lui Antal. Pena încearcă să-i retrimită lui Antal. Mușat însă își repară greșeala și reușește să intervină. Nereușită. A fost o intervenție a lui Moroi. Sarcina sa este să măture tot în fața propriei apărări, să oprească atacurile adverse. Oțelul care să o mențină pe Dinamo neînvinsă în campionat. De altfel, Cristian Bălgrădean este la 31 de minute de recordul de invincibilitate. O intervenție a lui Moroi. Sarcina sa este să măture tot în fața propriei apărări, să oprească atacurile adverse, să recupereze baloane. Se află acolo și Iorga Râpă în centru pentru Filip. Filip nu iese pasa. Sergiu Costin a vrut pentru Iorga. Destul de multe. Intervenția lui Nicolae Mușat, acum Râpă îl caută pe Antal cu o diagonală, respinge Rus și într-adevăr este fault în atac. Antal nu a vizat niciun moment mingea, a căutat doar să-l incomodeze pe Rus la această fază. Iată-l. Perendia, Râpă, iar acum Grahovac a avut câteva intervenții deosebite. Grahovac, meciul cu Petrolul acestei săptămâni, la meciul cu Vorskla Poltava, unul dintre cei mai buni jucători ai albroșilor în acest debut de sezon. A reușit să tragă practic echipa lui după el în anumite momente dificile. Nicolae. Johnny Beck, pasă verticală din prima, Paraschiv, Filip, centrarea lui Râpă, cam tare, nu poate agăța mingea. Minge interceptată de Râpă, intrarea lui Mușat prin alunecare, îl deposedează pe Antal și va fi aruncare de la margine pentru Oțelul. Mingea nu a mai putut fi ținută în teren de Cătălin Munteanu și Liviu Ganea, iată-i deja la încălzire. Are greu de crezut că Liviu Ciobotariu va face vreo modificare până în pauză. Antrenorii obișnuiesc să-și trimită jucătorii de pe bancă, însă puțin în spate și Dinamo reușește să-și ocupe din nou pozițiile defensive. Ibec, Râpă nevoit să joace înapoi cu Perendia, cum Sergiu Costin. Nici Antal nu a reușit mai multe. Și până la urmă va fi o aruncare de la margine pentru Dinamo. Declarații tăioase date de Dorinel Munteanu înaintea acestei. A reușit să pună bine corpul în fața lui Rus. Acum Antal. Antal joacă înapoi pentru Milan Perendia, cum Sergiu Costin. Se chinuie echipa lui Dorinel Munteanu să ajungă la poarta lui Bălgrădean. Iată-l pe Pena, care nu i-a ieșit în duel cu Antal. Cătălin Munteanu, Pătrașcu îi trimite lui Dănciulescu. Înapoi la Dorel Stoi, pierde secunde prețioase, până la urmă îl găsește pe Râpă pe partea dreaptă. Dar imediat, iată, sunt 4 jucători ai lui Dinamo care vin să blocheze acea zonă. O pasă pentru Sorin Frunză, Fania, care a ajutat pe fundașii laterali pentru a sta la dublaj. Acum Pătrașcu a fost cel care a venit să-l dubleze pe Rus. Preluare bună a lui Pena, cade ușor de lângă Moții. Balaj lasă bine jocul să curgă. Deviare a lui Dorel Stoica, Perendia, acum Moții. Marius Nicolae. Marius Nicolae în duel cu Perendia și obține o lovitură liberă care ar putea Moții.
Marius Niculae. Marius Niculae în duel cu Perendia și obține o lovitură liberă care ar putea fi din nou periculoasă pentru poarta lui Grahovac. Voi avea o discuție cu șefii ca să vedem ce facem. Și a cerut scuze și în fața fanilor Liviu Ciobotariu. Și și-a mai cerut scuze și pentru Cornel Dinu. Ilie în linia defensivă. Antal, Giurgiu, Neagu, Frunză, Ibec și Pena. Prim atac al gălățenilor respins de Cosmin Moții. Giurgiu. Dorel Stoica nu se complică în acea zonă de teren. Balon recuperat de Râpă, care întoarce la Perendia. Neagu. Pressing foarte bun făcut de dinamoviști. O degajare greșită a lui Milan Perendia. Imediat o pasă a lui Dorel Stoica de sprijin. Îl vede însă la margine pe Dănciulescu. Dănciulescu are culoar de șut. Șutul lui Dănciulescu și va fi corner. Grahovac a fost acolo la colțul scurt. Fiecare minge, la fel cum a făcut-o Pătrașcu ceva mai devreme. Aici un balon care ajunge la Pena. Moții lipit de el tot timpul. O centrare a lui Ionuț Neagu. O centrare din nou greșită pe Râpă. Iată, interesant cum au reușit gălățenii să combine eficient de această dată, dar nu reușesc să progreseze foarte mult și deposedarea lui Dănciulescu. Ibec îi trimite lui Antal. Continuă Antal. Încearcă să treacă de Giacari Giacone. A fost faultat, dar Balaj a lăsat jocul să continue. Râpă. Antal. Previzibil driblingul. A înțeles totul Mușat. Antal și minge care a ieșit în out. Că vor fi îndreptați și spre achiziționarea de jucători. Se pare că Sârdian Luchin va ajunge în Ștefan cel Mare, deși Dinamo cam are soluții pentru postul de fundaș central. Cu Râpă, centrarea lui Râpă, deviere pentru Neagu. Neagu în fața porții. Giurgiu a încercat să-i așeze mingea lui Pena. Neatent Mușat, un șut care se duce pe lângă poartă. Șutul lui Liviu Antal. Un moment senzațional creat de cei aproximativ 2-3 mii de suporteri dinamoviști veniți la stadion pentru această partidă.